Salut! În continuare voi prezenta robotul pentru tuns peluza, fără fir perimetral, RoboApp T1000. Acest robot înglobează tehnologii de ultimă generație, precum poziționarea precisă, folosind 3 sisteme independente, RTK, VSLAM și INS, sau identificarea și evitarea obstacolelor folosind inteligența artificială. Este prevăzut cu senzor ultrasonic, senzor de ploaie, senzor de ridicare și înclinare, precum și multe alte sisteme inteligente, pe care voi încerca să le prezint în cele ce urmează. Acest produs poate fi cumpărat de pe Amazon, linkul către pagina produsului fiind disponibil în descriere. În acest video voi prezenta în detaliu RoboApp T1000 și accesoriile acestuia, în secțiuni cronologice, de la deschiderea cutiei până la instalări, probe de tundere și câteva teste ale sistemelor de protecție. Toate aceste secțiuni sunt indexate în descriere, astfel că, dacă dorești, poți să sari peste anumite părți sau să revezi rapid o anumită etapă. Încă de la început am observat calitatea foarte bună a finisajelor și a materialelor. Acesta este capacul de protecție care se montează în locul unității detașabile RTK. Elasticitatea este bună, fiind la o primă vedere destul de rezistent mecanic. Șuruburile pentru fixarea stației de încărcare se pot înșuruba în sol folosind o cheie tip imbus. Sunt livrate 6 șuruburi și o cheie imbus combinată cu o șurubelință PH2. În setul de livrare sunt 2 cabluri prelungitoare, unul pentru unitatea RTK și unul pentru circuitul de alimentare, ambele având lungime de aproximativ 10 metri. Chiar dacă sunt similare, cablul pentru alimentare este mai gros decât cel pentru RTK. Alimentatorul funcționează între 100 și 240 de volți curent alternativ, la 50 sau 60 de Hz și furnizează 48 de W, 24 de volți cu 2 amperi. Dacă la instalarea stației de încărcare nu se poate asigura o vizibilitate bună între stație și sateliții GPS, unitatea demontabilă RTK trebuie fixată într-un loc care să asigure o recepție bună. Pentru aceasta se folosește cablul prelungitor și aceste elemente de fixare. Și în acest caz se poate observa elasticitatea, calitatea foarte bună a materialelor și a finisajelor. Șuruburile de fixare sunt prevăzute cu piulițe metalice, rezistente la coroziune, încastrate în suport. Pentru o precizie bună, unitatea RTK trebuie să rămână nemișcată după instalare. Robotul identifică stația de încărcare folosind un cod QR lipit pe aceasta. În set sunt incluse 2 bucăți de rezervă. Pentru rezultate optime, lamele pentru tăiere trebuie înlocuite periodic, cu tot cu șuruburile de fixare. Robotul este livrat cu un set montat și încă 3 seturi de rezervă, cu șuruburi și cutie pentru depozitare. Rigla pentru limitarea distanței față de obstacole, în cazul cartografierii manuale a peluzei. Manualul de utilizare și cel de service sunt foarte bine realizate, complete, fiind traduse în mai multe limbi. Vă recomand să le citiți cu atenție și să respectați aceste instrucțiuni. Funcționarea sistemelor de navigație ale aparatului depind puternic de respectarea acestor instrucțiuni. RoboApp T1000 are garanție de 36 de luni. În manualul de service găsiți detalii despre acordarea garanției, dar și căror elemente se aplică mai puțin de 3 ani, explicațiile codurilor de erare și multe altele. Conectorii pentru încărcarea stației sunt rigizi, șocurile conectării fiind preluate de conectorii robotului. Platforma are prevăzute striații pentru o bună aderență. Elasticitatea materialului este bună și stabilă termic. Am testat la temperaturi de 15 și 40 de grade. LED-ul indicator pentru recepția GPS este pe unitatea RTK și cel pentru alimentare este pe stația de încărcare. Codul QR pentru identificarea stației. Sub stație se observă niște conductori care par să formeze bucle inductive, probabil tot pentru identificare precisă. Conectorii electrici ai robotului, elastici, care permit menținerea unui contact electric de bună calitate. Realizarea contactului electric în docul de încărcare. Sistemul de cartografiere VSLAM, precum și identificarea și ocolirea obstacolelor, se bazează pe cele 2 camere video din față. În partea din față sunt 2 roți pivotante, fixate pe un suport din aluminiu. Mobilitatea foarte bună a întregului ansamblu permite urmărirea cu precizie a formei terenului și să treacă cu ușurință peste denivelări. Roțile motoare au crampoane din cauciuc, rezistente la uzură și cu aderență bună pe majoritatea suprafețelor. Discul suport al cuțitelor este fabricat din aluminiu, un material ușor și durabil, masa redusă a acestuia contribuind la economisirea energiei, dar și la creșterea duratei de exploatare. La acest aparat, reglarea înălțimii de tăiere este electrică, ajustabilă din aplicație sau din meniul aparatului. Aparatul are gradul de protecție IPX6 și este izolat împotriva apei. Imaginile arată burtuful din cauciuc care protejează motorul. La înlocuirea cuțitelor trebuie înlocuite și șuruburile, care au aplicat un adeziv pentru filete. Cuțitele sunt reversibile, iar discul suport își schimbă sensul de rotație pentru uzură uniformă, astfel că trebuie să le întorci o singură dată, iar durata de utilizare între 2 întoarceri este dublă.
În acest caz am refolosit șurubul de fixare, însă am adăugat puțin adeziv. Asigurați-vă că lamele se pot roti liber înainte de a porni aparatul. Ansamblul de tăiere este poziționat în lateral, astfel că aparatul poate să taie foarte aproape de margine. Distanța măsurată de la margine la cuțit este de 8 cm. Acumulatorul este de tip litiu-ion de 45 de Wh, 18 V la 2,5 Ah, fiind instalat într-un compartiment dedicat. Capacul este etanș și accesibil din exterior. Acumulatorul este prevăzut cu circuit BMS, care îl protejează la supratemperatură, supradescărcare, scurt circuit și supraîncărcare. Prezența circuitului BMS este indicată și de cablul de alimentare cu 5 conductoare. Conectarea și deconectarea acumulatorului se face cu ajutorul unei mufe rapide. Garanția acordată de producător pentru acumulator este de 2 ani. În partea dreaptă, acolo unde și cuțitele sunt mai aproape de exterior, este prevăzut cu un senzor de distanță ultrasonic. Senzorul de ploaie este format din 2 electrozi, fiind poziționat în partea superioară a aparatului. Apa este ghidată către electrozi de câteva nervuri, pentru a asigura o detectare optimă. Vizibilitatea pe timpul nopții, necesară sistemului VSLAM, este asigurată de 2 faruri cu LED cu senzor crepuscular. Pentru o bună recepție GPS, modulul de poziționare RTK poate necesita montarea în locuri cu vizibilitate mai bună asupra cerului, în funcție de particularitățile peluzei. Pentru aceasta, se demontează unitatea RTK, se conectează cablul prelungitor și se montează modulul într-o poziție fixă cu recepție mai bună. Pe stație, în locul modulului RTK, se montează capacul de protecție livrat cu aparatul. În setul de livrare sunt incluse sisteme de fixare pentru suprafețe plane sau pentru un stâlp de susținere. Fixarea în suport se face cu 3 șuruburi și 2 cleme, așa cum se poate vedea în aceste imagini. Pentru fixarea pe suprafețe plane se folosește așa cum este acum, iar pentru un stâlp se folosesc elementele suplimentare. Cablul prelungitor este rezistent la ultraviolete și la apă, conectorii fiind prevăzuți cu inele de etanșare. Acum haideți să vedem cât de rapid se instalează Robo Apte 1000 pe o peluză cu semnal GPS bun. Am fixat stația de încărcare cu șuruburile din material plastic din setul de livrare, am adus robotul în stație, l-am pornit și am așteptat ca modulul RTK să recepționeze corect semnalul GPS, acest aspect fiind indicat de culoare albastră, fără intermitențe, a LED-ului unității RTK. Apoi am instalat aplicația și am conectat-o la dispozitiv. Voi detalia această procedură ceva mai târziu și am inițiat procedura de cartografiere automată din aplicație. În această etapă, într-un mod complet autonom, robotul analizează peluza și construiește o hartă digitală, precisă, a suprafeței care urmează să fie întreținută. La final confirmăm că a terminat cartografierea, iar robotul se întoarce la stația de încărcare. În cazul unei peluze ca aceasta, cu o singură suprafață, nu mai sunt necesare alte operații, instalarea fiind finalizată, iar din acest moment robotul poate să înceapă să tundă. Toate procedurile sunt foarte simple, fiind necesare numai câteva minute pentru punerea robotului în funcțiune, fără fir perimetral și fără alte ajustări complicate. În cazul peluzelor cu semnal GPS slab, lucrurile sunt puțin diferite, așa cum vom vedea ceva mai târziu. Robotul avertizează sonor înainte să înceapă să taie din motive de siguranță. Tunderea se face în linii drepte, paralele, după un tipar calculat în funcție de forma peluzei. Tiparul de tundere este variabil, astfel că robotul poate să aleagă trasee diferite la fiecare tundere. Acest comportament asigură o tundere uniformă, din unghiuri diferite, menținând un aspect uniform al gazonului. Sensul de rotație al cuțitelor este inversat periodic pentru uniformizarea uzurii acestora. Robotul analizează în mod continuu mediul înconjurător folosind camerele frontale. Chiar dacă este echipat cu un sistem de iluminare pentru lucru în timpul nopții, am observat că precizia este mult superioară în perioadele cu lumină naturală puternică, atunci când robotul vede mult mai bine. Chiar dacă am putea fi tentat să programăm robotul pentru tunderea în timpul nopții, acest lucru este contraindicat, deoarece poate să afecteze sănătatea plantelor prin stimularea infecțiilor cu fungi. Astfel că, în opinia mea, intervalul optim de tundere trebuie să fie pe timpul zilei, după ce se usucă roa. În continuare voi reface instalarea pentru o peluză unde recepția semnalului GPS este obstrucționată, astfel că în acest caz am montat unitatea RTK pe un suport din aluminiu care va fi instalat la înălțime pentru a asigura o recepție bună. Așa arată suportul.
Cred că acest suport trebuie să fie foarte bine fixat pentru a nu afecta precizia poziționării pe harta virtuală. Așa arată montajul modulului RTK. Am găurit capacul de protecție. Am considerat că spațiul prevăzut de producător este puțin prea larg. Am montat capacul. Am conectat cablul de alimentare și cablul pentru RTK. Am fixat stația de încărcare cu șuruburile ligate cu aparatul. Am adus robotul în stație și l-am pornit. După secvența de inițiere, este nevoie să introducem codul PIN. Cel inițial este 0000. Este foarte important ca procedura de creare a hărții, fie că este automată sau manuală, să fie făcută doar după ce RTK indică o recepție bună, afișând acest simbol. Instalarea aplicației pentru mobil se face prin scanarea codului QR din manual. În acest caz, scanarea codului QR m-a redirecționat în magazinul Google Play. Am descărcat și am instalat aplicația. Acum trebuie să mă înregistrez. Am nevoie de o adresă de e-mail care trebuie confirmată cu ajutorul unui cod. Odată înregistrat ca utilizator, pot să adaug RoboApp în aplicație. Aplicația are o interfață simplă, fiecare etapă fiind detaliată prin animații și text. Aplicația îmi cere să confirm că am parcurs toate etapele preliminare cartografierii, prezentându-mi foarte sugestiv, prin animații scurte, aceste etape. Încă o dată trebuie să subliniez importanța inițierii numai după ce semnalul RTK este bun. În aplicație este prezentată și situația în care unitatea RTK este montată separat, așa cum am procedat și eu în acest caz. Pentru a continua, confirm că recepția GPS este bună. Pentru conectarea aplicației la robot, este necesară confirmarea codului PIN. Până în acest moment, comunicarea între robot și aplicație a fost făcută doar prin Bluetooth. Pentru a-l accesa de la distanță este nevoie să-l conectăm la o rețea Wi-Fi neapărat de 2,4 GHz. Această procedură se inițiază din aplicație, însă trebuie confirmată și din meniul aparatului. Conectăm telefonul la hotspotul robotului, apoi se inițiază conectarea Wi-Fi. Conectarea a fost realizată cu succes, lucru indicat și în aplicație. Atenționare! Aparatul nu funcționează pe rețelele Wi-Fi de 5 GHz. Am inițiat cartografierea, însă pentru că semnalul GPS nu era foarte bun, aparatul a pornit o procedură de calibrare care a durat destul de mult. După calibrare, a început realizarea automată a hărții. În timpul acestei proceduri, robotul parcurge în mod autonom perimetrul peluzei și marchează marginile acesteia pe o hartă virtuală, așa cum se poate observa pe video din aplicație, care este suprapus în stânga ecranului. Chiar dacă acest proces nu este perfect, robotul pare uneori ezitant sau încurcat, cartografierea este realizată corect, din cea mai simplă metodă de instalare a unui robot pe care o cunosc. Deoarece aleea din imagini este considerată de robot ca fiind limita peluzei, trebuie să inițiez o cartografiere separată pentru peluza de dincolo de alee. Astfel că am condus robotul, folosind funcția de telecomandă, în zona 2 și am inițiat cartografierea automată a acesteia. Ca și în cazul zonei 1, robotul a parcurs automat perimetrul, întorcându-se la punctul de pornire. Acum trebuie să creez un coridor virtual prin care robotul să traverseze între cele două zone. Din meniul asociat acestei operații am stabilit punctul de pornire, am condus cu telecomanda robotul către punctul de destinație și am confirmat corectitudinea pasajului, care este acum vizibil și pe hartă. Într-un mod similar, se pot cartografia și alte zone. În acest moment harta este gata, astfel că se poate tunde peluza. Fiind seară, aparatul a aprins automat farurile pentru o bună vizibilitate. Tunderea este realizată rapid, în linii paralele. În acest caz, suprafața tunsă a fost actualizată în aplicație doar pentru scurt timp de la intrarea în hartă, fiind nevoie să ies din aplicație și să reintru pentru refresh. Probabil conexiunea Bluetooth nu a fost foarte bună.
Reglajul înălțimii de tăiere este electric, fiind accesibil din aplicație. Setarea poate fi cerută în orice moment, însă se va aplica doar atunci când robotul începe să deplaseze. Pentru a afirma acest aspect, am suspendat robotul și am modificat înălțimea de la 60 la 30 de mm. Apoi am revenit la 60 de mm. Robotul observă în mod continuu mediul înconjurător, identifică și ocolește obstacolele întâlnite. Această detectare este făcută prima dată de către camerele video, iar apoi de accelerometru, care detectează dacă robotul lovește fizic un obstacol. În testele pe care le-am făcut, aparatul reacționează foarte repede și ferm la întâlnirea unei situații anormale, așa cum veți vedea în imaginile următoare. La lovirea ușoară cu o minge, într-un moment cu lumina ambientală redusă, reacția aparatului este imediată. Robotul se oprește cuțitele și avertizează sonor oprirea acestora, merge puțin înapoi și reanalizează obstacolul. Iar odată ce a fost identificat, repornește cuțitele și ocolește obiectul cu funcție de tindere activată. Detectarea unui obstacol care apare brusc în zona de lucru este de asemenea foarte bună. Am aruncat o umbrelă în fața aparatului, care a fost detectată și ocolită fără probleme. Robotul reacționează similar și în cazul persoanelor sau animalelor pe care le detectează și le ocolește sau întoarce și tunde în altă direcție. Pornirea și oprirea cuțitelor este automată, precedată de o avertizare sonoră. Oprirea acestora poate fi cauzată de un obstacol, de deplasare între două zone sau atunci când din cauza mai multor restricții constată că se deplasează în același loc. Oprirea cuțitelor are rațiuni de siguranță cât și de eficiență energetică. Nu are sens să tundă un pavaj sau o zonă deja tunsă, cum din motive de siguranță oprește cuțitele în proximitatea oamenilor și animalelor. Tunderea în timpul nopții este posibilă cu ajutorul sistemului de iluminare, însă, pentru sănătatea gazonului și identificarea optimă a mediului înconjurător, vă recomand tunderea în timpul zilei. Aplicația pentru telefonul mobil este intuitivă și are foarte multe funcții. Una dintre ele este tunderea cu pornirea dintr-un anume punct. Robotul poate fi pus într-un anume loc, inclusiv în afara hărții, unde poate să tundă on-spot. Acesta va tunde într-o spirală cu rază de 1 metru, însă va ignora marginea gazonului, putând să treacă peste aceasta. Funcțiile de detectare a obstacolelor cu camerele video sau senzorul de impact rămân active. Deoarece tunderea gazonului ud este contraindicată din orice punct de vedere, la detectarea ploii, robotul întrerupe tunderea și se îndreaptă spre stația de încărcare. Mesajul afișat nu indică și motivul întoarcerii, care probabil că este considerat evident. Gradul de protecție la apă este IPX6, ceea ce înseamnă rezistență la spălarea cu furtunul cu apă cu presiune redusă. Nu spălați robotul cu curățătoare cu presiune. Am curățat robotul folosind spumă activ auto, însă cu o concentrație mai mică. Am limpezit cu apă sub formă de duș ușor, la presiune redusă, fără jet. La final l-am uscat cu o cârpă, în special pentru a nu se păta de la mineralele din apă. În același mod se poate curăța și stația de încărcare. Am testat RoboApp de 1000 pe parcursul mai multor zile, în situații variate și am fost impresionat de tunderea rapidă, simplitatea instalării, identificarea inteligentă a obstacolelor și funcționarea silențioasă. Reglajul electric al înălțimii de tăiere, calitatea materialelor și aplicația intuitivă sunt alte aspecte care mi-au plăcut foarte mult. Desigur, tehnologiile incorporate sunt avansate, dar sunt încă la început și este nevoie de mai mult timp pentru ca acestea să ajungă la maturitate. Câteva update-uri de soft ar putea rezolva anumite inconveniente minore, cum ar fi editarea manuală a hărții, ajustarea lățimii coridorului de trecere între două zone sau posibilitatea de a tunde până la margine în zonele în care peluza este la același nivel cu pavajul. Din fericire, aparatul este foarte bine construit și materialele sunt de bună calitate, iar toate aceste neajunsuri pot fi rezolvate prin modificări de soft. Sunt încrezător că RoboApp va continua să dezvolte aplicația, să aducă funcționalități noi și să rezolve aceste mici inconveniente. În concluzie, acesta este probabil cel mai evoluat robot pe care l-am testat până acum, din punct de vedere al construcției, conceptului și potențialului de îmbunătățire. Sunt bucuros că am avut ocazia să-l testez încă de la prima versiune.